uite ce de artificii, măi, omule. Kuala Lumpur, simt cum orașul mă trage ușor în el. Mamă, și uite ce priveliște frumoasă! Bună dimineața, România! Bună dimineața, Malaezia! Ne dorim foarte mult ca și orașul București să ajungă o capitală impresionantă. Dar nici n-ai cum. Ia uite ce e acolo. Eu îți văd ăsta. Dar tu vezi mâna mea? Are you ready? Yes, we are. Let's go, darling. Please be kind and help for her to get herself ready. Privesc în sus și nu mai știu unde se termină cerul. Vine un miros de bani, Doamne, nici... Construcția nu a fost deloc simplă. Au fost realizate unele dintre cele mai impresionante fundații din lume. Ia uite ce de artificii, măi, omule, mă. Azi e sâmbătă seara, cred că de aia. Uite ce norocoși suntem. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, privesc în sus și nu mai știu unde se termină cerul. Între sticlă și nori se pierde adevărul. Turnuri de lumină îmi taie privirea în două, iar noaptea aici nu e noapte, e o lume nouă. Străzi care curg ca un râu de neon, fețe limbi, povești, totul într-un singur ton. Simt cum orașul mă trage ușor în el și devin mic într-un vis uriaș paralel. Kuala Lumpur, nu te uit niciodată. Mi-ai schimbat privirea, mi-ai rescris strada. Din haos și lumină mi-ai făcut poveste. Kuala Lumpur rămâi în mine peste. Ladies and gentlemen, welcome to Malaysia. Welcome to Kuala Lumpur, where the future touches the sky. Rainbow. Uite ce frumos e în cartierul ăsta, Mesio. Bukit Bintang, cel mai șmecher cartier din Kuala Lumpur. Mergem să preluăm camera și o să stăm la un etaj superior să privim apusul și tot ce e frumos pe aici. Merdeka 118, simbolul acestei națiuni. Au început să aprindă luminițele și, bineînțeles, e prima clădire, cea mai impunătoare, care ne-a sărit în ochi. Ia uite-te și o biserică aici. Ia uite-mă că am ajuns! Wow! Aici stăm noi, Mesiu, mă, uite ce frumos e! Ne doare gâtul dacă te uiți în sus. Ia să vezi tu că o să ne dea un pic de bătăi de cap. Să găsim, cum îi spune, cheia, mov. Cheile, turnurile. Spuneau să iau un card de undeva, dar... La ce etaj trebuie să ajungem noi? 38. Ok. Merge cu asta, oare? Vedem acum. Asta e mult. Și... Robertson. Da? Ia uite cum e liftul ăsta căpsușit. Așa. 37, 38. Vezi? Și nu ia dacă nu pui cardul. Nu există numărul 4 aici. Sunt supersticioși. Chinezii care locuiesc aici. Ei le pronunță pe 4, cum ar pronunța cuvântul moarte și tocmai din acest motiv nu, evită numărul 4. În Thailanda nu era 13. Da. Și nici în Vietnam nu era 13. Era 12-a.
Atențion, hai să vedem prima oară camera. Asta mă interesează. Din poze chiar arăta foarte bine. Nu, că arată super. Asta vrea să zică că e sufrageria. De acolo un balcon. Mamă, și uite ce priveliște frumoasă! Stai că nu știu să deschid ăsta. Mă ajuți tu, domnulețule? Da, crezi că ce, eu am născut Ia învățat să- sau ce? Wow, uite ce frumos se vede! Ia mă. My bank. Mulțumesc! Uite, aici 4 scaunele. Noi suntem doar 2. Și, Doamne, ce frumos se vede de aici! Am ajuns chiar la fix. S-au aprins luminițele. Acolo sunt turnurile gemene Petronas. Simbolul Kuala Lumpurului. Dar e liniște la oameni ăștia aici. Față de Manila, Bangkok, unde am fost noi. O nebunie era acolo. Prima dată când avem o cazare la un asemenea etaj, 38. Am mai stat la etajuri superioare, cel mai mult la 19 și la 22. Și am mai stat în Singapore, la Marina 23. Bay, la 23. Da. Hai să vedem și apartamentul. Repede. Am să ridic de la balcon să vedem... Asta e un living. Păi da, ăla e punctul de atracție maxim. Ne-am bucurat mult că are balcon, să stăm și noi la o cafea dimineață și că are vedere spre oraș, să vedem luminile astea superbe noaptea. Asta e un fel de living, de fapt e living, cu masă, cu 4 scaune, cu canapea, un televizor destul de generos. Așa, aici e dormitorul, aer condiționat, am uitat să zic. Dormitor mare, chiar mare, aici cred că pot dormi și 4 persoane, cel puțin patul ăsta mare e de 3 persoane și acolo măcar de una. Fier de călcat, uscător de păr, masă de călcat, asta e cutia ăstuia. Aici avem baia, mare, curată, cu duș. E chiar bine, nu? Nu e așa? Da, foarte bine. Bun. Mai întrebi? Păi da. Uite și căpătărie. Aici e mașina de spălat. Da. Foarte bine. Că e și mașina de spălat. Cu cuptor cu microunde, cu hotă, nu știu cine o să gătească aici. Prăjitor de pâine, veselă. Aici e vesela. Și frigider. Frigider mare. Să ai ce să pui în el, congelator. Da. E un preț foarte bun, în opinia mea, pentru un asemenea oraș și pentru asemenea condiții și pentru o asemenea poziție în oraș. Am avut noroc, am prins o promoție, așa ca să îi spun, și probabil că și luna, fiind început de iunie, nu e foarte căutat. Da, asta e. Mai vedem, o să mergem în oraș, să vă arătăm și orașul, să-l vedeți odată cu noi. E 151 de lei pe noapte, ceea ce mi se pare un preț foarte, foarte bun. Dacă luăm în calcul poziția din oraș, avem toate atracțiile turistice foarte aproape, etajul care ne permite să vedem orașul în măreția lui, așa cum vedeți și dumneavoastră acum. Balconul pentru noi a fost un plus și a fost un argument esențial în alegerea apartamentului, pentru că mai stăm aici la o cafea dimineața sau seara la ceva, la o berică. Suntem mulțumiți de cazare, nu-i așa? Sunt foarte fericită eu. Da? Da. Foarte fericită. Asta e bine. La banii ăștia e chiar bine. Ca să nu mai spunem că la 2 mai e 300 de lei camera, 150 în Kuala Lumpur, 151, mă rog.
poți să spui că e chilipir. Și să ai vedere la turnurile gemene, la Petronas, chiar... Turnurile Petronas, da, le vedem din balcon Asta și e un se lux. văd chiar bine. Mai e un turn aici în fața noastră, seamănă cu un turn de televiziune, nu știm ce cu el. E super. Bună dimineața România! Bună dimineața Malaysia! Chiar aici, Kuala Lumpur. Sau KL, cum ar spune majoritatea turiștilor care vizitează capitala Malaysiei. KL e, cum ai spune, LA, adică Los Angeles, și sună bombastic, nu-i așa? Și chiar așa și este, chiar bombastic. Nu știu ce superlativ să-i găsesc acestei capitale, însă chiar este impresionantă și cred că dacă ai fi cetățean al acestei țări, ai fi mândru să vii aici și să te bucuri de ceea ce au realizat oamenii de-a lungul timpului, fiindcă Kuala Lumpur n-a fost așa. Acum 170 de ani, aproximativ, zona aceasta era o junglă cu păduri tropicale, cu mlaștini. Acest oraș viu, energic și frumos, cu circa 2 milioane de locuitori sau 8 milioane dacă luăm în calcul și zona metropolitană, are foarte, foarte multe atracții turistice, foarte multe locuri care trebuie măcar văzute, dacă nu și vizitate pe îndelete. Uitați-vă și voi cât de frumos este de aici, de la balconul de unde suntem cazați. În acest vlog de călătorie și de asemenea și în următorul vlog, atenție să nu-l pierdeți, vom încerca să bifăm cât mai multe, vom explora orașul atât ziua cât și noaptea, când toate luminile se întrec între ele pentru a pune în valoare clădirile pe care le decorează. Clădirile, monumentele, parcurile, toate acestea fiind cumva dominate de turnurile gemene Petronas, care se văd în zare, la care vom ajunge, bineînțeles, să le filmăm de aproape, să le vedem și noi de aproape și să le vedeți și voi cât mai palpabile, ca să spunem așa. Mulți europeni și mulți români își imaginează că Malaysia este o țară exotică și relativ săracă, dacă nu chiar cumva săracă. Este adevărat că este exotică datorită poziționării geografice și de asemenea este adevărat că are și zone sărace, așa cum mai toate țările au, așa e mai peste tot. Însă realitatea este mult, mult mai interesantă și ar trebui să renunțăm definitiv la această clasificare neadevărată pe care o atribuim în general acestei țări din necunoștință de cauză. Pentru a vă face o minimă idee despre economia țării sau despre țară în general, așa cu foarte puține cuvinte, anul 2025, produsul intern brut al Malaysiei a fost de 470 de miliarde de dolari, cu o creștere economică de 5,7%, iar comparativ cu produsul intern brut al României, care a fost de 428 de miliarde de dolari, cu o creștere a economiei de 0,7%. Deci, cel puțin la modul teoretic, PIB-ul lor este mai mare decât al României. Pe cap de locuitor însă, situația stă invers. Produs intern brut pe Malaysia, pe cap de locuitor, este de 13.900 de dolari, iar România, pe cap de locuitor, are 22.700 de dolari. Capitala Kuala Lumpur, cel puțin nouă, ne-a tăiat respirația, așa cum am pățit de altfel și în Bangkok, capitala Thailandei, și ne dorim foarte mult ca și orașul București să ajungă o capitală impresionantă, în care turiștii să vină pentru a vedea mult mai multe obiective, nu doar Casa Poporului, centru vechi sau să ajungă la terme. Acest oraș, Kuala Lumpur, s-a născut în jurul anului 1857 la confluența a două râuri,
pe un teren mlăștinos din junglă, așezarea fiind înființată de un grup de 87 de chinezi trimiși să exploateze zăcămintele de staniu. În traducere, koala înseamnă gură de râu, iar lumpur înseamnă noroi în limba malaiziană. Acum, după cum vedeți și voi, este un oraș ultramodern, cu o infrastructură excelentă și un nivel de dezvoltare care îi surprinde pe majoritatea europenilor aflați aici pentru prima dată. Merg prin junglă devenită o fiară, turnuri explodează în jurul meu pur. Din lastină veche la skyline infinit, Kuala Lumpur, sistemul a murit. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, bum bum în noapte, lumini ca arme, orașul ne sparge, beton și neon, cerul se rupe. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, nu te oprește. Kuala Lumpur, bum în noapte, lumini ca arme, orașul ne sparge, beton și neon, cerul se rupe. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, nu te oprește. Hold your hands together. Hold hands. Hai mă să ne conținem de mână acum când ne certăm. Thank you! Opa! Ia uite, suntem în sufragerie, nu te mai văd. Tu mă vezi? Mai lasă-mă că mă dai în canapeaua asta! Wait here until it's I can see you! Asta nici nu trebuie. Dar nici n-ai cum. Ia uite ce e acolo, eu îți văd ăsta. Dar tu vezi mâna mea? Nu te văd, nu. Nu mă vezi deloc? Nu. Eu îmi văd mâna. Păi tu țin jos de aia. Dar poți să dai drumul ăla, poate Uite, eu și știu eu ce am mâna. filmează ăsta aici. Și eu îmi văd mâna. Mamă, e prima oară când nu ne vedem, cred că așa e și când mori. Dar numai mâna ți-o văd. Mamă, și nici corpul nu mi-l văd, doar mâinile. Welcome to Kuala Lumpur, where the future touches the sky. Space and Time Club, aici este. Să te ții bine, Mesio. Urmează ceva fantastic. Thank you so much. 250 de lei a costat 2 bilete. Nu? Aproape, da, 230 pe aici. Avem pentru cinema, nu? Avem pentru tot pachetul, e tot pachetul aici, 27 de spații și aici este intrarea. Hai, Mesio, pregătește-te că eu de-abia aștept, nu mai am răbdare. Uite, scrie aici Fantasy Cinema. Uite ce drăguț, aici trebuie să intrăm noi, de-abia așteptam. This is amazing. Cap mai multe persoane. Opa. Ia să vedem, ne face instructaje. Hello. Liniște, până când o să se deschidă ușile astea. Și cred eu că o să ne speriem puțin. Ia uite că s-au deschis. Flying dragon? Like a Jurassic era
monsters. It seems that they don't want us to get in here. They would be happy to see race of happier alien beings or still creatures. No way. Be careful. Don't come over. Don't come over. That was close. Where is It's so hot! It's so hot! This is an core. We're quite close to the source of the added fluctuations. It looks more like hell! Water magma spreading everywhere! It seems that we're getting us to the core of the planet. Chico, I'm almost getting roasted! Heading there. We're about to get in the core. Uite, un vulcan, cred. Wow, ăsta da. Let's go here! Mamma mia. There's even more weird here! Look, where's this incense? It's a giant dragon! Ăsta e dragon, nu? It's gonna attack us! Activate the defense mode! Target analysis complete. Flamewing Dragon, one of Kepler's unique creatures. The starship has been locked on. Oh my god, ne-a lovit. Ne aleargă. Luckily, I'm a good pilot. Și traversăm vulcanul și fii atent că este un monstru. Tăticul lor. Look at! Oh my goodness! Test my navigation is malfunctioning. Ne răstoarnă? Oh my god! Course deviation. Hurry up! Input the return coordinates. Warning. Oh! E o bară! Energy impact. Defense systems damaged. Coordinates confirmed. Initiate Ia uite, teleportation. se mișcă asta. Finally back. Bate vântul. Those two bones. Don't worry. Having me around, every adventure will be safe and sound. Coordinates confirmed. Gata, am ajuns Initiate acasă. teleportation. Conducting ship maintenance. Conducting taxiing test. Oh no! The monster's still following us! Close the door now! The cabin doors. Gata, acum ne dă înapoi. That's all. That's all. Too dangerous. Cum ți s-a părut, domnulețule? S-a plăcut? După față zic că da. Și cred că asta e cea mai bună dintre toate. Experiențele astea de aici, de la Amusement. Thank One more? Oh, I'm so happy. Ia o să mai, domnulețule, mai dă o dată. Thank you so much. De aia asta la două turi, mă gândeam de că cunoaște pe asta. Are you ready? Yes, we are. Let's go, darling. Please sit tight and head for it to get yourself ready. We are departing soon. Decolăm. Uite ce frumos. Mama. Chiar că e wow. No way, Archie! Don't tell me that you're drinking again! Oh, no. I'm just stuffed and kind of sleepy. No! That's a dinosaur flying in the gorge! There is a gathering spot
is several hundred meters high. We can look down to it. Oh my god! Vine balonul! We're landing on the Dido Island safe and sound. Everybody look! This is the Dido Island, where dozens of different dinosaurs grow. You will see Allosaurus, Dilophosaurus, and the Velociraptors. Alright, the guiding aircraft is about to make a return voyage. Now it's time for Liberty Tour. Mamă! Hey, you have crossing to the fossil. I thought I could be one down. From here, we can observe them up close. Let me show you the scenery from up high. I think there might be Tyrannosaurus in training. Let's have a look. Where? Don't disturb them. We must not let them think that we are going to want their prey. Hey, boy, let's see where this Stegosaurus is heading for. Chiar îmi place așa de mult. They're not gonna think that we would steal that, right? Is everybody okay? Oh no, let's no. not get targeted by Tyrannosaurus. Oh, Run! So spectacular! mamă, ce frumos ești pe aici! Ia uite câți dinozauri! What? What do we tell you about pterosaurs? They are hunting! Go away! Go away! Suntem deasupra junglei și ajungem din nou acasă. Oh, nu vreau acasă. There's one in front of us! Look! Don't get inside! Ce păcat! Mai vreau! Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, privesc în sus și nu mai știu unde se termină cerul. Între sticlă și nori se pierde adevărul. Turnuri de lumină îmi taie privirea în două, iar noaptea aici nu e noapte, e o lume nouă. Străzi care curg ca un râu de neon, fețele în povești, totul într-un singur ton. Simt cum orașul mă trage ușor în el și devin mic într-un vis uriaș paralel. Kuala Lumpur, nu te uit niciodată, mi-ai schimbat privirea, mi-ai rescris strada. Din haos și lumină mi-ai făcut poveste. Kuala Lumpur, rămâi în mine peste. Kuala Lumpur, nu te uit niciodată, mi-ai schimbat privirea, mi-ai rescris strada. Din haos și lumină mi-ai făcut poveste. Kuala Lumpur, rămâi în mine peste. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur. Am plecat de acolo, de la lot 10 și chiar lângă acel mall mai exista alt mall la 100 de metri, Fahrenheit se numește. Și ce să vedeți, mai este și un alt mall
pavilion, însă acesta este cu branduri de lux. Chiar aici la intrare Louis Vuitton, e și Gucci undeva pe acolo. Și ne întâmpină cu o fântână arteziană din cristal. Vedeți ce decorațiuni frumoase? Aici e intrarea principală. Hai să vedem ce ne așteaptă. Christian Louboutin. N-am auzit de brandul ăsta. Uite, măi, domnulețule, ce frumos! Hai să coborâm puțin. Jos cred că sunt cafenele. Văd că sunt oameni care s-au așezat la mese. Așa arată un mall adevărat. Așa arată un mall adevărat, numai cu branduri de renume. Și așa arată cei care vin aici ca la muzeu, doar ca să miroase bani. Vine un miros de bani, Doamne, nici nu vă închipuiți. Deci aroma banilor e savurată de toți cei care stau pe scări. Și noi la fel așteptăm, poate câștigăm la loto ceva. Câștigăm și vedem și dumneavoastră. E bine așa? Ce ziceți? Deci banii sunt făcuți pentru toată lumea. Ei vin acolo unde sunt chemați. Păi da, așa că noi stăm și chemăm și trimitem și la dumneavoastră. Puneți gânduri bune că vin. Ei careva care nu cheamă bani? Păi poți alunga dacă vorbești urât despre ei, dacă crezi, dacă Poate nu să crezi știi în să-i ei. chem, nu? Dar bineînțeles, Zici, hai. no limit. Banii sunt și vă așteaptă. Let's go. Unde eram de era coadă la Eram Louis Vuitton? Eram în Phuket, Phuket era în acolo? Thailanda, și era coadă la Louis Vuitton, la brandurile astea La Dior cele mai tari, da, și mai era încă una, la Prada. Prada, da. Frumos. Deci erau 5, 6, 7 care așteptau și 2-3 înăuntru ca să nu se calce pe bătături. Eu zic, Doamne ajută să fie mereu coadă, peste tot să fie așa. Uite, aici la Dior nu-i coadă, deci putem intra lejer și Louis Vuitton în stânga. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Are 5 niveluri. Uite, la acolo jos e Henry Jacques, care vinde ce o vinde. Am mai văzut mall de genul ăsta în Singapore. Deci dacă ajungeți la Singapore, la mall-ul de la Marina Bay, unde am fost noi în 2023, când nici nu știam să ținem o cameră în mână, acolo nu că miroase a bani, îți ia nasul din loc. Da. Să vedeți acolo oameni care stau zeci de zile, de la 10 în sus, în camere care costă $1000 pe noapte. Adică pleacă de la 600. Cu cât vrei mai aproape de piscina aia de sus, cu atât scoți mai mult din buzunar. Prin mall-ul ăla curge o apă și pe unde merg turiștii cu barca. Prin mall mergi cu barca. Și să vedeți acolo rusnacii, cum de-abia cară sacoșile alea, măcar sacoșile sunt de marcă, ce o fi avut înăuntru, Dumnezeu știe. Dar era clar că lăsaseră acolo binișor din cont. Uite, mie îmi place să văd oameni de ăștia. Doamne ajută să văd numai Da. oameni așa, cu potențial financiar. Deci acolo trebuia să te ții din nas. Trebuia să te ții din nas, de atât miros de bani ce era. Iar noi am băut o berică în fața Ne-am ajuns, românași. Da. când am ajuns, așa de drag și de încântați eram, că am zis, hai mai omule să ne răși o bere. Și însetați. Să Da. ne aducem aminte că am băut o big sense. Forever, amintire forever. Deci am făcut cinste României cumva și am băut o doză de bere stând pe o balustradă în fața acestui mare hotel Marina Bay din Singapore. Unde se plimbau bani. Unde cădeau banii pe balcoane, de pe balcon, da. Iar noi cu berea uitându-ne în jurul nostru. Și noi am zis, cine-i pasă nouă de banii lor? Da, uite-ne
Bem și noi o bere. Și bineînțeles am făcut și noi o aroganță, de-am stat acolo 2 nopți sau 3, nici nu mai știu. Da, și cu ajutorul Airbnb-ului, că a fost o întâmplare norocoasă pentru noi. A fost un ghinion în favoarea noastră. Da. Ne luasem cazare la Johor Bahru, aici în Malaysia, care e un oraș asemănător cu ceea ce vedem acum în Kuala Lumpur. Și a întârziat avionul, am ajuns mai târziu în oraș, iar gazda noastră de la Airbnb n-a mai răspuns. Am reclamat asta la Airbnb, ne-au achitat noaptea aceea la un hotel de acolo din Johor Bahru și au promis că suportă 30% pentru toată durata pentru care noi am făcut rezervarea, indiferent de hotelul la care vom sta. Și am zis da. Marina Bay, boss. Trece în Gârla, de la Johor Bahru, imediat trece un pod și ajunge în Singapore. Da, și ne-au înapoiat 30% din valoarea cazării de la Marina Bay. Dar noi ne-am dus în Johor Bahru, în ideea era că era mai ieftin și putem să vizităm Singapore cu... Mult mai Dar mai ieftin puțin. și cu un tren rapid faci 5 minute de acolo până acolo. Da, și ne-am supărat noi așa și am zis, de câte ori mai ajungem noi în Singapore? Ori o facem, ori nu mai facem, nu? Da. Și uite că am ajuns să stăm la Marina Bay cu un tarif redus cu 30%. Mulțumim Airbnb. Dacă mai greșește vreo gazdă, da, ne ducem repede la Singapore. Da, știm drumul. Hai. Ladies and gentlemen, welcome to Malaysia. Welcome to Kuala Lumpur, where the future touches the sky. Am urcat puțin, suntem la etajul 42, să vă arătăm piscina și totodată ce ne înconjoară. Zona aceasta mai este numită Triunghiul de Aur. Aici se vârt banii, turismul, shoppingul, viață de zi, viață de noapte, non-stop, în Kuala Lumpur aici, în cartierul Bukit Bintang, ultra modern, ultra fascinant și toate superlativele din lume pentru Kuala Lumpur, fiindcă ce vedem noi aici e dovada vie că oamenii sunt foarte ambițioși, prosperi. Merdeka 118, simbolul națiunii, simbolul Malaysiei, este a doua cea mai înaltă clădire din lume în prezent, după Burj Khalifa din Dubai. Măsoară aproximativ 679 de metri, iar Burj Khalifa măsoară 828 de metri. Și cred că am uitat să vă menționez faptul că Merdeka 118 este cea mai înaltă clădire din Malaysia. În afară de faptul că este înaltă, aici s-a scris istorie în locul în care este această construcție frumoasă. Chiar lângă ea se află și stadionul Merdeka, unde la 31 august 1957 liderul independenței Tunku Abdul Rahman a proclamat independența țării față de britanici și a strigat celebrul Merdeka, care s-ar traduce libertate sau independență. Tot aici a fost proclamată și formarea Malaysiei în 1963. Din acest motiv, numele turnului este Merdeka 118, putem traduce turnul independenței, iar numărul 118 vine de la cele 118 etaje ale sale. Arhitecții au ales un design foarte simbolic. Fațada este formată din suprafețe triunghiulare, asemănătoare unui diamant, iar modelul este inspirat de țesătura tradițională malaeză, numită Songket.
Songhet este una dintre cele mai prețioase țesături tradiționale din lumea malaeză, întâlnite în special în Malaezia, Indonezia și Brunei. Este realizată manual prin țeserea unor fire metalice aurii sau argintii, printre firele obișnuite de mătase sau bumbac, ceea ce îi conferă aspectul strălucitor și elegant. De ce este specială? În trecut era purtată aproape exclusiv de familiile regale și de aristocrație. În concluzie, fațada acestui zgârie nori este inspirată de songhet, o țesătură regală, cusută cu fire de aur, purtată odinioară de sultanii malaezi. Ceea ce mi se pare mult mai interesant este faptul că silueta clădirii și uriașul său vârf sunt inspirate de gestul lui Tunku Abdul Rahman când a ridicat mâna și a strigat Merdeka! Libertate, libertate, fraților! De-au scăpat de britanici, de ocupația britanică, fiindcă aici au colindat europenii, portughezi, olandezi, britanici, chiar și japonezii au venit în al doilea război mondial, iar oamenii ăștia hotărâți, cumva, au reușit să-și câștige independența. Celebrele turnuri gemene Petronas au fost construite ca sediu central al companiei. Când au fost inaugurate în 1998, au obținut recordul mondial pentru cele mai înalte clădiri din lume și au devenit simbolul modernizării rapide a Malaeziei și al succesului economic al companiei Petronas. Ca o confirmare a succesului, probabil că ați văzut deja logo-ul verde Petronas în cursele de Formula 1 pe monoposturile Mercedes care au dominat an la rând campionatul mondial. Acum, în 2026, majoritatea spațiului din turnurile Petronas este ocupată de birouri, în special de Compania Națională de Petrol și Gaze Petronas, iar la bază se află un centru comercial care se numește Surya KLCC, care este un mall imens printre nenumărate alte mall-uri din oraș. Puțin știu însă că în urmă cu doar câteva decenii pe acest loc se afla un simplu hipodrom. La începutul anilor 90, Kuala Lumpur era deja capitala Malaeziei, dar încă nu avea un simbol capabil să transmită lumii ambiția națiunii. Totul a pornit de la viziunea prim-ministrului Mahathir Mohamad, care își dorea o Malaezie modernă și respectată la nivel mondial. Așa a luat naștere proiectul care avea să schimbe definitiv imaginea orașului. Construcția nu a fost deloc simplă. Au fost realizate unele dintre cele mai impresionante fundații din lume. Adâncimea fundației este de 30 de metri și fiecare turn stă pe o plută gigantică de beton, turnată continuu timp de 54 de ore. Arhitectul acestor construcții, Cezar Pelli, nu și-a dorit doar un record mondial. El și-a imaginat două turnuri gemene, simbol al echilibrului și progresului. Fiecare are 88 de etaje, iar privite de sus formează o stea cu 8 colțuri inspirată din geometria islamică, un omagiu adus identității culturale a Malaeziei. Construcția în sine a devenit și ea o cursă contra cronometru, deoarece guvernul a cerut finalizarea rapidă a proiectului. La cererea expresă a acestuia, pentru a accelera lucrările, fiecare turn a fost construit de o echipă diferită. Unul dintre turnuri a fost construit de un consorțiu japonez, iar celălalt de un consorțiu sud-corean condus de Samsung. Între cele două echipe s-a creat o competiție discretă pentru a vedea cine ajunge primul în vârf. Se spune că sud-coreenii ar fi câștigat cursa. Când au fost inaugurate în 1998, după cum v-am mai spus,
Turnurile Petronas au devenit cele mai înalte clădiri din lume, cu o înălțime de aproape 452 de metri. Au păstrat acest record mondial până în 2004. Chiar dacă între timp au fost depășite, ele rămân și astăzi cele mai înalte turnuri gemene de pe planetă. Iată un alt record mondial. Unul dintre cele mai fascinante elemente este podul suspendat, care le unește la aproximativ 170 de metri deasupra solului, la etajele 41 și 42. Mulți turiști cred că a fost construit doar pentru priveliște, însă el are și un rol esențial de evacuare în caz de urgență. Mai mult, podul nu este fixat rigid și se poate deplasa ușor pentru a permite clădirilor să se miște independent în bătaia vântului. Acum, așa pentru divertisment, vă mai putem spune că de-a lungul timpului turnurile au atras și aventurieri celebri. Felix este unul dintre cei mai cunoscuți parașutiști și practicanți de jumping din lume. Născut în Austria în 1969, el și-a construit reputația realizând salturi extrem de periculoase de pe clădiri, poduri și stânci din întreaga lume. Un moment important din cariera sa a avut loc în 1999, când a sărit de pe turnurile gemene Petronas din Kuala Lumpur. Pentru a evita măsurile stricte de securitate, echipa sa a pregătit operațiunea în mare secret. Saltul de la aproximativ 452 de metri a fost unul dintre cele mai spectaculoase realizate la acea vreme și i-a consolidat faima internațională. Totuși, acest aventurier avea să intre definitiv în istorie în anul 2012, când a urcat cu un balon cu heliu până la aproape 39 de kilometri altitudine și a sărit din stratosferă în cadrul proiectului Red Bull Stratos. În timpul coborârii a devenit primul om care a depășit viteza sunetului în cădere liberă, atingând peste 1300 de km la oră. Vă dați seama, glonț au coborât către pământ. Dacă Felix Baumgartner a coborât de pe turnurile Petronas, francezul Alain Robert a ales să urce pe ele. Supranumit Spider-Man-ul francez, Alain Robert este unul dintre cei mai celebri alpiniști urbani din lume. De peste 30 de ani escaladează zgârie nori, folosind doar mâinile, picioarele, puțin magneziu și o pereche de pantofi de căsărare. A plouat puțin astăzi, dar nu o să ne împiedice să facem o plimbare de seară. Vreau să vă arăt că aproape de Merdeca 118 există bisericuța aceasta, cochetă, este catolică și din curiozitate, să vedem, am intrat, am asistat și la o slujbă impresionantă. Mai mulți oameni de diferite etnii ascultau slujba, care era ținută de 3 preoți în 3 limbi. Asta mi s-a părut foarte interesant. Mulțumim celor din jur. Mulțumim celor din jur. Cred că aia fac toți. Foarte important de știut că această țară, care de fapt este o federație formată din 13 state și 3 teritorii federale, este multiculturală, formată din chinezi malaezieni, indieni malaezieni și malaezieni totodată. În această perioadă, între 6 și 14 iunie, este o sărbătoare importantă pentru cei de aici, și anume sărbătoarea inimii sacre a lui Isus.
Așa, după cum a zis și Mihaela, se țin slujbele în 3 limbi, în tamilă, în malayeză și în limba mandarină, special pentru chinezi. O God, Almighty Father, in the unity of the